Salutare, oameni buni! Suntem pe Minecraft, pe o nouă mapă, după cum vedeți. Să vedem. Poveste, reguli. Hai la poveste. A apărut apocalipsa zombie. Tu fiind pregătit, ai știut că va veni apocalipsa. Ai creat un bunker sigur, dar pentru că este prea periculos să mergi pe afară, a trebuit să o iei pe altă cale spre bunker. Reguli. Nu ai voie să distrugi blocuri, bine? 2. Respectă regulile. 3. Ia-te după semne. Și 4. Dificultate, hard. Eu oricum o am pe hard, deci, mă rog. Wow, uite ce chesturi, bă, frate. Ce aici? Armură, arcaș. Arcașului. Armură cu calar. Armură țăran. Și sus? Mâncare arcaș, mâncare cu calar. Mâncare țăran. Și aici? Armele țăranului, armele cucalarului, armele arcașului. Eu mă, la arcaș ce e? Asta e armura lui. Uai, ce armură bună are. Și mâncarea lui, 13 bucăți de carne și un morcov avoriu. La cucalar, zici că e armură. Și mâncarea lui, are ceva mâncare. Armură de țăran, vai de ea. Și mâncarea lui, du-te, aici are apple de la de aur, mere de aur. Mă rog, dincolo, armele țăranului. Uai, ce arme are și ăsta. Armele cu calar. Are. Și armele arcașului. Bă, mă lași. Arma arcașului și o carte. Bă, are un arc, 23 de săgeți, 16 bulgări. Încă 3 bulgări. 4 pene și o carte. Deci, nu știi ce. Nu știu, mă uit cu calar. Ăsta are armură bună, arcașul, dar are arma cam proastă. Iar țăranul are ceva arme, dar nu cred că o să-mi trebuiască mie ăștia. Ia mă, arme de cucalar. Arme de cucalar, de seama. Le iau pe ăștia de la armură de cucalar. Mâncarea. Și asta. Pot să iau și fier, văd. Fier, ăsta aur. Dar, bineînțeles, cu calar, armele noastre este aurul. Și uite avatarul nostru, uite ce bine arătăm. Să ne punem noi armura, uite ce arătăm și mai bine acum. Cu sabie în mâini. Wow, ce să mai văd, să ne simțim cei mai tari. Ne punem ăștia la îndemână. Și acum, succes. Hai. Ce mă asta? Mă, dă-mă raid-ul. Du-te, bă, de aici. Raid. Trebuie să apăs eu ca să merg. De ce priveliște? Uite un pat pe acolo, chesturi. Mă rog. Să vedem. Vedem așa, wow. Pe bune, aici trebuie să sărim noi. Să nu sară în lavă, să nu sară în lavă, să nu sară în lavă. Nu! Aici mă spărsăi. Măcar ni se reface viața. Ce asta? Ai grijă unde pășești, pentru că podeaua are capcane. Păi că le și văd, că văd că are de la dacă calci pe ele, declanșează capcana, deci o avea tinitiuri. Mamă, să nu calc. Te mai un aici. Gata, scăpai. Ăsta nu fu greu. Și mama mea, din cu nimica. Vechii mei prieteni. Veniți voi la tăticu.
Da, mă. Ai. Eu vreau să pun pe mijloc și îl pun pe lângă. Eu nu văd unde mi-a căzut capul ăla de aici. În sfârșit. Ok, am unul aici. Dar pe să-l păstrez, că n-am nevoie. Așa pe moment. Acum l-atac. Stau așa până mâine, nu știu dacă le distrug pe astea. Mă, pe aici. Atenție, zonă cu zăpadă. Oh, uite ce frumos e ea. Sigur eu o să mai mănânc un pic. Din ce văd eu, se pare că ăștia să pricepă să facă mape șmecheroase. Wow, piticane de aia mică. Mică și pitică. Piticane mică și pitică. Luați, mă, să vă săturați, nemâncaților. Mă, nemâncaților, mă. Mă, veniți, mă, aici, zombaleilor, că am eu pentru toată lumea. Aici e să facem noi dintre aia oameni de zăpadă, dar noi mai facem. Că n-am pickaxe ca să distrug ăia. Și de fapt, dacă aș reuși să... mă uite să are și lopată, dar bravo taică. Nu era de ajuns că vin armate. Și pe mine nu mă ajută nimeni. Ha, mă, tu ce faci, mă? Tu a dormit și aceea. A dormit, săracul. Mă, dar văd că nu vin cu. Cerc eu să o iau înainte. Dacă ei să facă ei dracu și nu vor. Bă, dar îmi place cum făcură ăștia pe aceea. Tu vă rasa lui proces verbal. Să-mi bag eu picioreta în voi. Amă că nu mai stau pe aceea. Pa, acum. Ce scrie și ea? Felicitări, ai ajuns în bunker. Felicitări. Multe felicitări, dar eu nu mai reușit să-i distrug pe ea. Să mă eu pe ăsta de aici. Eu îl pun de aici. De așa mai bine. Și cum suntem protejați. Ce spui? Dați goale. Mai mănânc eu un pic. Și... pe ăsta mai văzut, văd că are o săgeată care e ce să ne urcăm sus la etajul 2, văd. Da, aici e ăla. Câteva semne totuși. Felicitări, ai terminat mapa. Ce notă îi dai? Bă, mie-mi plăcut, dar nașpa că la majoritatea, cum ar fi, la Cucalar n-a avut pickaxe sau târnăcop. Și cred că de asta a spus că e prea periculos pe afară. Eu ce aici. Ai. Mă rog, bă, eu își dau un 9. 9, da, 9 maxim îi dau. Ți-a plăcut mapa? Bă, da, îmi plăcut. Mie chiar îmi plăcut mapa, frumos, îmi plăcut. Șmecheră. Bă, e plin pe afară. E bine, cam atât pentru azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!